Deputaților. Am pregătit și un comunicat de presă pe care vi-l voi transmite. După cum știți, după 6 săptămâni de maraton legislativ, am reușit să aducem la votul final reglementarea privind aeroportul Brașov. Soluția juridică este una acceptată și de guvern. De altfel, v-am mai transmis un comunicat de presă în care v-am arătat că în punctul de vedere emis de Ministerul Justiției cu privire la reglementarea care a ajuns la votul final, se spune negru pe alb că în prezent, și punctul de vedere este emis în septembrie 2016, că în prezent acel teren este în proprietatea publică a județului Brașov și în administrarea Consiliului Județean Brașov. Pe cale de consecință și din punctul de vedere al Ministerului Justiției, terenul nu a ieșit niciodată din proprietatea județului Brașov, fapt care este atestat și de faptul că Ministerul Dezvoltării, cel care a reprezentat în Comisia Juridică și în Comisia de Agricultură guvernul, a iterat același punct de vedere, anume că e de acord cu soluția legislativă despre care v-am vorbit. Nu o să intru în detalii acum, pentru că așteptăm votul final, sperăm să nu existe niciun fel de surpriză săptămâna viitoare, dar vreau să fac câteva referiri la ceea ce s-a întâmplat practic marți în Camera Deputaților, unde Partidul Social Democrat a creat o diversiune, de altfel, introducând intempestiv pe ordinea de zi moțiunea simplă împotriva Ministrului Justiției. Ea, dacă vă veți uita pe programul Camerei Deputaților, nu exista înscrisă pe ordinea de zi, a fost anunțată în timpul ședinței de luni după amiază. Niciodată până acum o moțiune simplă nu a fost discutată a doua zi după depunere. Însă, onor majoritatea parlamentară a considerat luni seară necesar să modifice tot programul Camerei Deputaților, să introducă această așa zisă moțiune pe ordinea de zi, întrerupând practic programul normal al Camerei de marți. Am să vă spun că absența noastră la discutarea acestei moțiuni a fost una justificată, pentru că, și o să vedeți în comunicatul de presă pe care vi-l voi transmite, acel document depus nu era o moțiune. De fapt, Partidul Social Democrat o invitase pe doamna ministru la o sesiune de întrebări și interpelări. Veți ajunge la aceeași concluzie dacă veți citi moțiunea depusă. Ea cuprinde un set de 9 întrebări. 9 întrebări care se și repetă. Întrebarea 3 cu întrebarea 8 au același conținut. Am căutat să ne uităm în conținutul așa zisei moțiuni și să identificăm problema importantă de politică internă sau de politică externă, așa cum cere articolul 186 din regulamentul Camerei Deputaților. Am căutat și ne-am dat seama că nu există niciun fel de problemă de politică internă, pentru că așa zisa moțiune, v-am spus, adresează un set de 9 întrebări care se referă la afirmații ale doamnei ministru. Nu există o problemă pusă în discuție. Tot articolul 186 din regulamentul Camerei Deputaților vorbește despre, dacă nu este o problemă de politică internă, despre necesitatea existenței sau a punerii în discuție a unei probleme de politică externă. Însă, în situația aceasta, pentru ca moțiunea să poată fi dezbătută în plenul Camerei Deputaților, era necesar avizul
Comisiei de Politică Externă, spune același articol 186 și articolul 188 din regulament, și era necesară consultarea Ministerului Afacerilor Externe. Ne-am uitat, ne-am documentat să vedem dacă există un astfel de aviz al Comisiei de Politică Externă. Bineînțeles că nu exista. Nici nu avea când să fie dat atât timp cât moțiunea s-a depus luni seară și a doua zi dimineața a fost dezbătută. Nu exista nici consultarea cu Ministerul Afacerilor Externe, deși în cuprinsul așa zisei moțiuni se face o referire la reprezentarea României în fața CEDO. Neexistând nici problema de politică externă, tot în regulament se spune că mai există o a treia situație în care se poate depune o moțiune simplă, și anume detalierea unei interpelări depuse anterior. Ne-am uitat și după acea interpelare și bineînțeles că nu am identificat nicio interpelare care să fie detaliată în cuprinsul moțiunii. Ca atare, la ce să participăm? Să participăm la sesiunea de întrebări și interpelări. Nu puteam participa pentru că sesiunea de întrebări și interpelări de săptămâna aceasta s-a desfășurat luni seara. Ca atare, întreaga ședință nu a avut obiectul pe care colegii de la PSD l-au anunțat, ci a avut, de fapt, ca obiect un mic joc politicianist, prin care să se încerce blocarea votului final pe câteva reglementări extrem de importante, despre care știți foarte bine că erau înscrise pe ordinea de zi la votul final. Directiva privind implementarea normelor europene în materia tutunului, legea copilului privind declararea zilei copilului ca zi liberă, legea conversiei și, bineînțeles, din punctul nostru de vedere, legea privind reglementarea situației juridice a aeroportului. După ce am încheiat sesiunea de întrebări și interpelări cu ghilimele de rigoare, colegii de la PSD au făcut următorul lucru. Președintele de ședință a anunțat că ședința se suspendă, fără o consultare a liderilor de grup, fără să anunțe că a existat o astfel de consultare, dar și fără să anunțe că mai urmează sesiunea de vot final. La momentul respectiv am intrat în sală. Și eu, și domnul Ianumițean, și domnul Zanfir eram acolo, prezenți. După 5 minute, undeva în jurul orei 15 și 5 minute, un vicelider al grupului parlamentar PSD a intrat în sală, nu a anunțat nimic la microfon, în schimb a început să strige: plecați acasă că nu e quorum. În momentul acela, cred că în jur de 80 de colegi din majoritatea parlamentară, poate și mai mult, s-au îndreptat spre ieșire și au plecat, evident, urmând un scenariu bine pus la punct. În sală am mai rămas noi, cei din grupul parlamentar al Partidului Național Liberal, colegii de la UDMR și câțiva colegi din grupul PSD. Fapt care poate fi confirmat de imaginile luate de televiziunile prezente în sală, cât și de cei care fac parte din asociația celor păgubiți prin creditele CHF. Și bineînțeles că am rămas la 15:30, când trebuia să înceapă sesiunea de vot final, numai o minoritate care în niciun caz nu putea să desfășoare activitatea de vot final. Asta este realitatea despre ceea ce s-a întâmplat marți. Este realitatea despre o moțiune inexistentă și despre o diversiune care nu știu până la urmă ce a urmărit. În niciun caz nu a urmărit să asigure
votarea reglementărilor puse în discuție, așa cum ar fi fost firesc și normal, conform programului Camerei Deputaților.